Metoda de grădinărit fără săpături este una folosită în mare parte de cultivatorii de legume organice, deși se aplică și plantelor ornamentale. Mai degrabă decât săparea solului pentru a îndepărta burienile, acest proces implică aplicarea de materie organică, cum ar fi compost sau gunoi de grajd bine putrezit pe suprafața solului, emulând procesele naturale de descompunere pe măsură ce plantele mor și frunzele cad. În loc să fie săpat, grădinăritul fără săpături permite plantelor, ciupercilor și organismelor din sol să se descompună și să încorporeze materia organică în sol. Procedând astfel, structura solului nu este perturbată prin săpare. De asemenea, viermii, râmele și alte organisme nu sunt deranjate, prin urmare ecosistemul solului rămâne intact. Recoltele de legume tind să fie mai mari atunci când sunt cultivate în sol fără săpat. În plus, este o opțiune bună pentru grădinarii cu timp puțin, care nu au ore să petreacă pentru săpat și plivit. S-a demonstrat că grădinăritul fără săpat produce recolte mai mari decât cele dacă solul este săpat. Acest lucru nu este totuși universal. Cartofii dau adesea o recoltă mai bună crescând în soluri care au fost săpate. Utilizarea metodei de grădinărit fără săpat înseamnă că veți petrece mai mult timp pentru săpat, plivit și udat, perfect pentru cultivatorii ocupați. Săpatul poate aduce din greșeală semințele și rădăcinile burienilor la suprafață, unde pot germina și crește. Fără săpat, le lăsați netulburate. Aplicarea unui strat de materie organică, cum ar fi gunoiul de graj putrezit pe suprafața solului, acționează de asemenea ca un mulch pentru suprimarea burienilor, făcându-i mai greu trecerea burienilor. Grădinăritul fără săpat nu eradică burienile în totalitate. Cu toate acestea, burienile perene sunt slăbite de mulci și se smulg mult mai ușor când apar. Mulcirea solului ajută la reținerea umidității, ceea ce înseamnă că trebuie să le udați mai puțin. O abordare fără săpături poate ajuta de asemenea la îmbunătățirea drenajului. Săparea, în special pe soluri grele, poate duce uneori la compactare, ceea ce înseamnă că apa nu poate pătrunde și în schimb stă în bălți sau curge în alte zone ale grădinii. Prin mulcire și fără săpat, vă asigurați că apa ajunge acolo unde este nevoie. Săpatul face ca carbonul care este stocat în sol să se oxideze și să fie eliberat sub formă de dioxid de carbon. Fără săpat, acest carbon rămâne în sol. Pe solul argilos, ploaia abundentă vă poate transforma grădina într-o baie de noroi și vă poate opri grădinăritul, dar un mulch de compost sau gunoi nu devine lipicios ca solul cultivat, ceea ce înseamnă că odată ce suprafața s-a uscat puțin, puteți ieși afară să faceți grădinărit. Nu numai că veți fi gata să începeți să plantați și să semănați mai devreme, pentru că nu veți pierde mult timp pentru săpat, dar și solul se încălzește mult mai devreme. Primăvara de vreme, temperatura solului nesăpat este mult mai mare decât a solului care a fost săpat. Recoltele mai devreme sunt deosebit de valoroase în zonele mai reci, în nordul țării, unde sezonul de vegetație este scurt și este benefic pentru plante precum ardeii și pepenii. Fără săpături se păstrează organismele care trăiesc în sol. Acestea includ ciuperci care fac echipă cu rădăcinile plantelor și le ajută să aibă acces la nutrienți și umiditate.
Cea mai mare parte a vieții din sol se găsește destul de aproape de suprafață, unde este ușor accesibilă pentru noile rădăcini. Dar dacă săpați, riscați să cufundați aceste organisme adânc în sol, departe de îndemâna plantelor. Compostul sau gunoiul ajută la hrănirea acestor organisme și la menținerea din abundență, iar prin aplicarea lui ca mulci, imită procesele naturale prin care viermii, râmele și alte forme de viață ale solului mănâncă materialul depus la suprafață. Rezultatul este că răsadurile nou plantate se așează mult mai repede în solul nesăpat și cresc în plante puternice și sănătoase.